Există zile care curg liniștit și există zile care scot la suprafață ceea ce omenirea încearcă să ascundă sub covor. 19 mai 2026 vine cu vibrația 25-7, o energie de analiză profundă, conspirații descoperite, teste emoționale și revelații spirituale foarte greu de ignorat. 25 este numărul experiențelor care schimbă percepția, iar 7 este cifra adevărului, a introspecției și a izolării. Astăzi mulți oameni vor simți că ceva nu este în regulă, chiar dacă nu pot explica logic. Intuiția va funcționa mai puternic decât argumentele. Bună, bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la numerologia zilei de 19 mai 2026, o zi care aduce vibrația 25-7 în viața noastră. Runele zilei astăzi au ieșit Ansuz, Laguz și Nautiz, runele care confirmă exact această vibrație. Ansus ne aduce informații, mesaje, dezvăluiri și manipulări prin comunicare. Laguz ne amplifică emoțiile colective, fricile și influențele psihice. Atenție cu manipularea. Nautiz ne vorbește despre presiune, restricții, lipsuri și tensiuni inevitabile. Cardurile oracol trase astăzi completează la un mod excelent imaginea. Set, resentment, resentimente acumulate, conflicte ascunse și dorință de revanșă. Silent, din Cosmos Oracle Cards, adevăruri nespuse, jocuri din umbră. Un card foarte interesant de la Mystical Moon Oracle, by the end of the week, evenimentele care încep astăzi se vor clarifica până la sfârșitul acestei săptămâni. M-am simțit obligată, într-un fel, să mai trag câteva carduri. Pentru clarificare au ieșit Release the Past din Spirit Advice Oracle Cards, să ne eliberăm de karmă, de trecut și de atașamentele toxice. Și pentru că am simțit nevoia de mai multă înțelepciune, am tras din Sufi Wisdom Oracle, mai exact au sărit două carduri, Assertiveness, necesitatea poziționării ferme și Energy of Love, singura energie care poate să neutralizeze haosul colectiv. 25-7 ne arată clar că este o zi bună pentru calm, nu este deloc indicată pentru reacții impulsive. O zi excelentă pentru observație, analiză și retragere strategică, decizii calculate, protecție energetică. Foarte mulți oameni pot simți oboseală psihică, anxietate fără motiv, nevoie de izolare, vise intense, flash-uri intuitive. Și pot fi dificultăți de comunicare, mare atenție la întreruperile de internet și pene de curent. Energia lui 7 cere adevăr și autenticitate, tot ce este fals începe să crape. Trecem la lucruri mai vesele, relațiile de cuplu în energia acestei zile. Cum știm, 25-7 nu este o vibrație romantică în sens clasic, este o vibrație a adevărurilor emoționale. În multe cupluri ies la suprafață frustrări vechi, apar tăceri apăsătoare, unul dintre parteneri simte nevoia de spațiu, apar suspiciuni sau gelozii. Runele Laguz și Nautiz indică tensiuni emoționale mocnite. Nu este neapărat o zi a despărțirilor, dar este o zi în care se vede clar ce funcționează și ce nu. În cuplurile stabile, conversațiile profunde pot vindeca mult. Apropierea emoțională autentică este posibilă și sinceritatea devine cheia. În relațiile instabile se poate instala răceala, apar reproșuri, unul dintre parteneri poate simți că duce tot greul. Pentru sufletele singure, energia zilei favorizează conexiunile karmice și întâlnire cu oameni care declanșează lecții spirituale importante. Trecem la analiza sociopolitică globală și ne uităm puțin pe tensiunile Rusia-Ucraina. Prin prisma atacurilor de la weekend împotriva Moscovei,
Avem motive de îngrijorare, așa că am decis să ne uităm puțin. Din perspectivă numerologică și a informațiilor publice din presa internațională, vibrația zilei sugerează mai mult o escaladare verbală și jocuri geopolitice din umbră, presiune psihologică asupra populației și război informațional foarte intens. Cum am spus, atenție la manipulare. Există în spațiul public multe analize și speculații privind sprijinul occidental pentru operațiunile Ucrainei. Energia lui 25/7 ne arată operațiuni discrete, strategie, răspunsuri calculate, demonstrații de forță simbolică. Rusia poate răspunde la provocări prin presiune psihologică, intensificarea retoricii, atacuri asupra infrastructurii, mesaje de intimidare geopolitică. Totuși, vibrația zilei nu indică o explozie globală imediată, ci mai degrabă tensiune controlată, acumulare, joc de uzură și demonstrații de putere. Cardul Silent este extrem de relevant aici. Multe negocieri și mișcări importante se fac în culise. Cardul By the End of the Week sugerează că până la sfârșitul săptămânii pot apărea clarificări, declarații oficiale importante, informații noi despre operațiuni sau alianțe. Trecem acum la previziuni pentru fiecare număr de destin. Destin 1, o zi de confruntare cu propriul orgoliu, ai tendința să forțezi lucrurile, iar vibrația zilei îți cere răbdare și strategie. Nu orice bătălie trebuie câștigată imediat. Răbdare. Destin 2, emoțiile tale sunt amplificate și poți absorbi energiile celor din jur ca un burete. Ai mare nevoie azi de protecție energetică și liniște. Mesaj special, intuiția ta știe adevărul înaintea minții. Dacă ești număr de destin 2 și ai nevoie de ajutor astăzi, lasă în comentariu cu cifra 2 și primesc și vei primi și tu absolut gratuit o ședință de terapie energetică protectoare din partea mea. Destin 3, ai nevoie să filtrezi informațiile, există risc de manipulare, vârfă sau neînțelegeri. Mesaj special, cuvintele pot vindeca sau distruge. Destin 4, zi bună pentru organizare și disciplină. Poți avea revelații importante legate de bani și stabilitate. Mesaj special, ordinea interioară creează siguranța exterioară. Destin 5, apar schimbări bruște sau informații neașteptate. Ai grijă la impulsivitate și reacții exagerate. E și o zi dominată de Marte, așa că grijă maximă. Mesaj special, libertatea adevărată vine din claritate, iar deciziile trebuie luate la rece. Destin 6, relațiile tale sunt tema centrală. Poți simți nevoia să repari ceva sau să clarifici o situație sentimentală. Mesaj special, iubirea nu înseamnă să te sacrifici fără limite. Destin 7, astăzi ești pe terenul tău energetic, intuiția ta funcționează aproape profetic astăzi. Cassandro! Mesaj special, retragerea temporară îți poate salva energia. Destin 8, astăzi atenție la conflictele de putere și bani. Se văd tensiuni profesionale sau lupte de control. Mesaj special, puterea fără echilibru devine autodistructivă. Destin 9, poți închide o etapă karmică importantă și energia zilei te favorizează să eliberezi trecutul. Parcă pentru tine a ieșit Release the Past. Mesaj special, nu mai purta poveri care nu ți aparțin. Destin 11, astăzi, hipersensibilitate și percepții foarte puternice. Poți primi mesaje prin vise lucide sau sincronicități. Mesaj special, nu ignora ceea ce sufletul îți repetă. Destin 22, presiune mare legată de responsabilități și viitor. Ai nevoie de ancorare și realism. Mesaj special, construcțiile mari cer răbdare. Destin 33, azi ai o zi de vindecare emoțională profundă.
Foarte multe persoane vor veni către tine pentru sfat sau sprijin. Mesaj special, compasiunea trebuie oferită și propriei persoane. Și tu ești important. Cristalele zilei azi: ametist pentru protecție psihică și claritate, labradorit pentru protecție energetică, lapis lazuli, comunicare și intuiție, obsidian, eliminarea energiilor toxice. Talismanele zilei astăzi: simbolul runii Ansuz, ochiul protector, cheia, o spirală nordică, simboluri lunare. Culorile zilei: albastru închis, violet, argintiu, gri perlat și indigo. Frecvențe recomandate astăzi: 741 Hz pentru claritate mentală, 963 Hz pentru conexiune spirituală, 432 Hz echilibrare emoțională. Florile zilei astăzi: iris, lavandă, crin alb și iasomie. Activități favorizate: meditație, scris intuitiv, analiză, cercetare, curățare energetică și plimbări în natură. Activități sportive favorizate: yoga, stretching, înot, mers rapid, exerciții de respirație, pilates. Nu este o zi ideală pentru sporturi agresive sau competiții intense. Playlistul zilei de azi, în vibrația lui 25/7, m-am gândit la Enigma cu Return to Innocence, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dreams, Hans Zimmer cu Time, Aurora cu Runaway, That Can Dance, The Host of Seraphim, Lisa Gerard cu Now We Are Free și Vardruna cu Helvegen. Sfatul zilei ar fi să nu reacționăm impulsiv imediat la tot ce auzim, la știri sau în alt context. Energia acestei zile ne favorizează manipularea emoțională, exagerările și concluziile pripite. Ideal ar fi să ascultăm, să observăm și să simțim, iar ulterior să decidem, cu mult calm și echilibru. Pentru mulți, 19 mai 2026 poate deveni ziua în care adevărul interior începe să fie mai puternic decât zgomotul lumii. O zi frumoasă în continuare, ne revedem și ne reauzim cu bine și mâine la Numerologia Zilei.